panorama stâncilor de sute de mii de ani, în care am, repet, astea sunt celelalte, surorile, în care am descoperit inserție organică, neputând proveni decât acum 100 de milioane de ani de la o specie de dinozaur care a fost surprinsă și pietrificată în această zonă, regăsindu-se după eroziunea mării în această inserție în timp, ca să zicem așa. Panoromăm hotelul de lux, care numai e 100 de euro, mă rog, nu știu dacă e de lux, dar faptul că se află în o astfel de locație îl face de super lux. Se observă cipreșii și pinii mediteranieni, vegetație, dar și ce poate să fie asta? Papirus? Nu știu. Și soarele care pătrunde pe o bucățică și se văd rocile sfărâmate, care conferă sălbăticiune, ceva din insula misterioasă de Jules Verne. De aici, într-adevăr, nu se poate trece decât dacă ești puțin nebun. Poate trece dacă facem un zoom. Într-adevăr, mic zoom. Dar atât. Dacă aș fi avut în picioare niște bocanci militarești, probabil că m-aș fi avântat. Făcut un zoom spre asta de locuit, care n-arată cine știe ce, dar faptul că sunt în coasta unui munte cu niște pietre de sute de milioane de ani, zic că crește valoarea incredibilă. Să văd deja vilele, să ajunge la ele, bine după munte, să ajunge la ele există drum, însă cu o singură bandă. Dacă e o mașină de închiriat și nu știi să... Uite, insula misterioasă în zare, fac un zoom pe ea. E și profilul. Noaptea se vede nemaipomenit. Profil pe stânga, profil pe dreapta. Mă rog, noaptea se vede mai ca lumea. Revenim la zoom normal. Și ne continuăm călătoria înapoi. Să ieșim din partea de umbră. Acum picioarele sunt în apă, n-am ce face. Aici este inundată zona. Să vezi când sunt valuri. Te poți și neca în partea asta. Ne întoarcem la Copilași, stânca cu steagul Greciei. Insula de fapt a fost cucerită de romani de foarte multă vreme, locuite de italieni de tot atât de multă vreme și dată în administrație statului elen, care îl administrează, slavă Domnului, bine, însă toate clădirile, toți localnicii vin din Brindisi, din cizma Italiei, care la o oră de mers cu feribotul, dacă te urci pe vârful muntelui, chiar se vede Italia. E incredibil, ia uite, viță de vie pe o stâncă, am îmbrăcat-o toată în viță de vie. Dacă te duci pe Grecia continentală, acolo este Creta, efectiv. Soarele a transformat orice vegetație în... Întoarcem ușor la mami, la Andreas și Alex Campuris și la tatăl lor. Sakis. Pe mami îl protejează pe Alex. Apropiem, am ajuns, oprim.